Când prima oară am auzit o voce ta, nu mă mai puteam gândi la altceva. Au căzut toate armele dinaintea mea. Din primele cuvinte am vrut să-ți spun, eu sunt a ta. Caracterul tău nu-i cel mai simplu. Din curiozitate am început să-l studiez. Ca tine, al doilea, nu mai pot găsi exemplu. Frumuseții sufletului tău pot doar să invidiez. Ești raza de lumină în întuneric, ce îmi indică pasul cel corect. Timpul petrecut în doi e atât de atmosferic, al tău negru umor e cel mai perfect. Veșnic voi săruta mâinile tale pentru tot ce faci tu pentru noi. Uitând de nevoile tale personale, la tine pe prim plan suntem doar noi. Sunt luminoase nopțile cu tine, de nimic nu mă mai tem. Chiar dacă ceața neagră vine, tu prin șoapte mă auzi când eu te chem.